Tuturor, eu sunt Fox și da, astăzi am să vă prezint un nou LPS. Pentru început, vreau să vă spun despre ea înainte să vedeți. Deci este cu roșu și cu mov și are un pic de alb și e o vulpe. Dar acum întâi o să-i prezint accesoriul. Accesoriul a venit cu un accesoriu, fiindcă nu e LPS din ăsta mai vechi cum sunt eu, nu îi scrie așa. Îi scrie ca la Tiana, care vine chiar cu lăbuța. Da, poți pleca? Ok. Și verișoara mea, pentru începe să se aducă accesoriul. Da? Uitați-l, este o coroniță foarte drăguță, care mie nu-mi prea stă. Deci, uitați cum am pun eu. Și e din Your World. Unde este? Stage. Unde? Wow, nu este un minut 40. Ok. Unde? Uite. Da, de să vă arăt. Arată cam așa. Foarte, foarte, foarte drăguță. Și pare că e o coroniță cu diamante. Și în Your World scrie că vrea să fie regină pentru o zi sau mai multe. Totdeauna ar fi perfect. Ok. Așa. Și are găurele în cap ca să prins corona. Una în coadă și una în fiecare ureche. Și să primim când se cuvine pe Cora Solis. Da, așa scrie cum o cheamă. Bună, eu sunt Cora. Da, e o vulpe foarte drăguță. Și da, seama nu-și de iarnă. Și dacă se mă prea bine, dar am mănuși. Deci. Și se spun coroana. Așa. Și un pic într-o parte și gata. Alteță. Af, Doamne. Știi? Cred că să vreau de Crăciun. N-ai cerut în ultimii 2-3 ani. Ba da. Ok. Și da, cam așa arată. Și cam asta a fost cu prezentarea ei. Pa! Dar întâi am să vă arăt niște poze cu ea. Să-ți puțin. Da, deci cam asta a fost. Și să mă vedeți ultima dată și cu Cora. Pa, pa!